Pensiunea are 16 camere, dintre care 13 camere duble și 3 camere triple. Cele triple au suprafețe mai mari și sunt pentru familii cu 2 sau chiar 3 copii, iar cele duble sunt utilate special pentru traininguri. Sunt camere duble twin, adică cu 2 paturi de o persoană, sau camere cu pat matrimonial și la nevoie se mai poate adăuga un pat suplimentar pentru copii. Așa cum spuneam, avem și camere mai mari, camere tip family, respectiv pentru familii cu 2 sau 3 copii. Din interiorul camerelor, când vă uitați, puteți să vedeți într-o parte platourile care merg spre Munții Bucegi, în cealaltă parte drumul spre masivul Piatra Craiului. Pensiunea dispune de 2 săli de cursuri, de conferințe, de ședințe, una de 25 de persoane care se află sus la mansardă în corpul a doua de până la 50 de persoane este la parterul corpului B. Este o sală modulară. Vă invităm să o vedeți. După cum vă spuneam, ne aflăm la parterul corpului B, acolo unde se află sala de conferințe modulară, cea de 50 de locuri. Aceasta se poate împărți printr-un glasvant în 2 secțiuni. În acest fel se poate folosi pentru 2 grupe diferite. Este utilată complet, cu scaune, pupitre pentru maximum 50 de participanți, cu 1 sau 2 flipchart-uri, perete sau ecran de proiecție, videoproiector și tot ce înseamnă sală de jaluzele, tot ce înseamnă ambient pentru desfășurarea unor cursuri. Ne aflăm în corpul A, în cea a doua sală de conferințe sau sală de ședințe. Aceasta este de asemenea complet utilată, ecran, videoproiector, flipchart, scaune, pupitre. Ca și la parterul pensiunii avem un sistem wireless, vă puteți conecta la internet gratuit și foarte repede. Ne aflăm în restaurantul Podul Turcului, deschis în urmă cu 6 ani, restaurant cu un meniu ce se bazează pe produse românești tradiționale din zona Brand-Moeciu, respectiv produse din Muntenia și din Ardeal, pentru că știm foarte bine Brand-Moeciu se află la granița, la hotarul dintre Muntenia și Ardeal. Vorbim de un restaurant cu o capacitate de 60 de locuri, cu o terasă de 40 de locuri, făcut special pentru gustarea și degustarea vinurilor și bucatelor delicioase și pentru organizarea de evenimente, începând cu banchete, traininguri, team building-uri și până la urmă pentru mese à la carte. Avem aici de-a face cu o plăcintă cu brânză sărată, o plăcintă tradițională, chec de casă. Acestea sunt produse care se folosesc pentru antreu, pentru desert, pentru evenimente, pauze de cafea și așa mai departe.